O să ne jucăm și noi de azi Poppy Playtime. Și o să începem cu Poppy Playtime 1, că suntem pe Android, suntem pe telefon. Chapter 1, A Tight Squeeze. Noi, bine, toată lumea știe jocul ăsta, că a fost și foarte popular, mai ales că acum a ieșit și spoiler alert pentru cine nu știe, și versiunea de zi Chapter 4. Și na. Asta e Poppy Playtime pe telefon, mai pe scurt. Acum eu nici acum nu știu, ideea e că eu sunt un angajat sau sunt pur și simplu un copil. Că acum toate chestiile astea sunt mici pe aici, pare că aș fi un copil. Toată lumea știe poveștile, chestiile. Așa. Deci mi se aude așa tare. Sper să nu se audă tare jocul, mai tare decât vocea. Punem pe ăla să vorbească acolo. Hai să dăm direct bici. De fapt, stai că știu culorile. Știm jocul, știm cam aproape ce trebuie să facem. Bine, la 2 nu prea știu. Care era roșu, galben, roz și verde. Așa. Punem casetuța. Punem aici, ne uităm la tutorial. Da. Știm ce trebuie să facem. Hold both cannons. Care noi momentan primim una. Și trebuie să facem rost de a doua. Mie cea mai nașpa mi se pare la fuga de Huggy, că fuge prea repede după noi. A să vedem și cum arată și Huggy. Da, știi ce îmi lipsește mie? Cafeaua, mă, frate. Bun. Am sorbit și eu o gură de cafea iuță. Hai, bă. Așa. Hai să-i dăm biceps. Îmi place că aici se scanează totul ok, totul frumos. Nu durează mult să scanezi. Deschide-te. Mamă, se mișcă bine rău de tot. E Poppy Playtime 1, e normal că e și mic în dimensiune și... Hai să luăm cheia. Hai să activăm asta repejor. Hai, mă. Ce, mă? Mă! Hai că n-am forță de delfin. Bun, a dispărut Huggy Wuggy, dacile. Bă, s-a văzut ceva ce. Huggy Wuggy, I'm coming for you. Mai trebuie să fie o casită pe aici, pe undeva, nu? Unde e, mă, caseta aia? Mânerul e rupt. Asta să o luăm cu noi. Votăm pe alelalte unde-s. Una. Două. Trei. Așa. N-am găsit caseta aia. E pe aici? Niciodată n-am găsit caseta asta.
Ok. Pe ce am venit? Așa. Adune mânuța. Nu încerc să fac niciun speedrun, vreau doar să văd cum e experiența pe telefon. Bine că nici pe calculator nu am jucat. Că nu am un calculator. Dar nu. Hai că am luat-o. Oricum ăsta l-am mai jucat odată. Huggy Wuggy 1, dar Huggy Wuggy 2 nu l-am jucat. Ei, nu-i cunosc secretele. Știu că trebuie să fugi de popii, de aia, de momii, cum o cheamă. Pe aici. Așa. Dă-mi aia curentul electric. Bang. Eu trebuie să facem un puzzle pe care pentru mine e enervant acest puzzle, dar haide, haide. Haide, haide. Deșeuri, doar deșeuri. Acum trebuie să facem puzzle-ul. Mergem direct. Bă, gimme. De ce mă mișc așa încet? Haide. Mamă, ce le-am cu ținta. Uite mă, what? What? Urăsc jucăriile astea care se mișcă ochii. Ideea e că de ce ne-am infiltrat noi în această locuință a lui Huggy Juggy ăsta. De ce am venit noi? Care e scopul nostru de a intra noi în clădire? Suntem trespassing, cică. Am intrat fără de aia. Nu știu cum să zice, băi, am intrat fără de aia, fără bilet de intrare. Dacă la nu prea mi-e frică, dar la 2 o să fie frică. Pentru că am și 2 și 3 pe telefon. La catnap nu mai zic. Nu mai zic că la cu catnap cât de frică o să-mi fie. Mai ales la fază când mă urmărește doamna învățătoare. E urâtă în spumea aia. Se scaniază păpușa Barbie, păpușa Barbie. Și aici este Poppy Playtime. Asta, Huggy Wuggy. Hai să let's go. Hai să let's go. Fugim, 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 fugim. O să-l cum vine.
20 cum vine, băi. E că aici nu mai știu. Sigur pune să iese. O să mă încurc. Aha. Pe aici, pe aici. Bun, bun, bun. Bun, bun, bun. Pe aici, pe jos. Hai mă. Pe aici. Oh, shit. Ia. Era aproape să ne hațe. Și ce prindem aia? Haide, vreau să te văd. Wow, cred că m-a așteptat prea mult să-l văd. Ok, medium ne întâlnim cu Huggy Wuggy aici, iată ce frumos e. E creepy. Nu, și acum fugim. Dar mai știm pe unde, gata. Ui. Parcă l-am văzut pe partea aia altă, nu? Upsi. Gata, acum nu mai stăm să-l vedem, l-am văzut. Mă arată așa în persoană. Nu mai așteptăm. Îi dăm direct. Ați văzut ce se întâmplă? Ca pică ăla zi, rupe ușa și direct pe noi, nici nu mai e timp să tragi. Era să fac o greșeală, am să mă duc încolo. Haide, pe aici pe jos, așa, așa. Aici vine. Salut, Huggy! Good, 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 good. Good, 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 good. Și... Ciocalaca, cioca Huggy Doggy. Ia uite cum cade. În abis a căzut, în abis. Da, bine. Find the red flower. Aia înseamnă red flower. Mai vreți să pun caseta? Eu o pun să funcționeze. Unde? Aceea. Pun caseta să vă funcționeze voi aici. Dar noi mergem în continuare în deplasare. Bă, se aude până aici. Și am găsit-o pe Poppy. Zici că era Anabel. Chapter 1 finished. Ne vedem data viitoare în următorul episod cu Playtime 2.